Salutare lume și bine v-am găsit la primul meu video. Astăzi vom face o casă subterană. De fapt, cum să faceți acolo, totul dacă este simplu. Eu o să vă arăt scările și etc. Hai să începem. Și acum vom începe așa. O gaură, o gaură, o gaură. Intrăm aici, o gaură facem, o gaură, altă gaură. Apoi intrăm ca la scări. Puteți face mai multe dacă vreți. Voi face episodul ăsta foarte scurt, cred că de 3 minute. Pentru că vă arăt doar esențial. Cum îmi fac eu. Așa, puteți să o faceți mai mare, dar mie de obicei îmi place mai mică. Dar hai să o fac mai mare, dar dragul de a vă arăta. Cam cum ar trebui să arate. Așa, acum este bine. Și dacă vreți puteți scoate astea și să puneți mobilă. Eu nu termin. Voi o să știți, vă descurcați voi. Vă descurcați singur, nu restul. Dar nu va trebui să faceți tot. Aici pătrățică 2, 3. Lăsați așa ca să faceți o cămară. Așa, faceți aici 1, 2. Și aici tot la fel puteți să faceți mai mare decât fac eu. Mai fac o dată. Uite, și așa ar trebui să arate. Puteți pune diferite lucruri. Tot ce vreți. Și după aia știți voi. Pur și simplu. Le puneți. Voi pune un pat aici. Unul acolo. Și niște mobile pe aici. Și cam asta a fost tot. Nu uitați să vă abonați, like și ce vreți voi. Asta a fost tot. Pa, pa!